Care sunt primele două lucruri pe care ar trebui să le schimbe cineva după un diagnostic oncologic? Emoțiile și farfuria. Buddha, unul dintre cei mai mari gânditori ai lumii, zicea că suntem ceea ce gândim și ceea ce mâncăm. Nu există un aliment miraculos care vindecă boala oncologică, însă cu siguranță există alimente care ajută organismul să suporte mai bine tratamentul. O dietă oncologică personalizată nu înseamnă înfometare și nici frustrare. Ba din contră, îți dă o certitudine privind calea corectă pe care ai de mers. La fel funcționează și mintea. Așa cum faci duș în fiecare dimineață și te speli pe dinți, la fel de important este să ai o igienă mentală dimineața și seara. Uleiul de măsline, somnul de 8 ore, respirațiile adânci dimineața și seara, câte 10 minute pentru oxigenarea corectă, tonifierea mușchilor, eliminarea zahărului și diminuarea glutenului sunt doar câțiva pași simpli și obligatorii în procesul de vindecare. Dacă tu sau cineva drag ție trece printr-un tratament oncologic, salvează acest video și urmărește pagina. Vom reveni cu rezultate reale de la pacienți vindecați.